Dacă nu ești prost sau leneș, uite cea mai bună treabă pe YouTube, din care poți să faci 2-3 mii de euro lunar, poți chiar să faci 5.000 și 10.000, depinde de volumul de muncă pe care îl bagi. Deci dacă tot stau pe autostradă în trafic aici, hai să-ți explic exact ce ai de făcut, pentru că am primit o grămadă de mesaje că nu zic concret. Hai să zic concret. Deschide YouTube, poți să pui pauză după asta la clipul meu, deschide YouTube și scrie Raindrops, picături de ploaie. Bănuiesc că ai deschis YouTube, ai scris asta, da? Acum vei vedea că sunt o grămadă de clipuri acolo, de Raindrops, de exemplu, că mulți adorm așa, pun clipuri acolo. Ai văzut deja că unele clipuri au gen sute de milioane de vizualizări, da? Tu ți iei banii din reclame. Iarăși merg sunetele, asta am învățat de la sora mea, sunetele de lemn care arde, da? De lemn mocnit. Iarăși dă-i fire sounds, wood fire sounds, caută și pe asta. Caută pe Google unde găsești clipurile astea, vei vedea că le găsești mocale de undeva, poți să pui clipuri de o oră, de două, deja ai văzut că sunt clipuri și de 10 ore, da? Pentru că oamenii adorm cu ele. Cea cu lemne am văzut-o, adorm copiii. Le e ușor să adormă copiii. Acum, iei clipurile astea, abladezi și abladezi multe, în speranța că îți pleacă unul și îți va pleca până la urmă, din care o să-ți faci lejer câteva mii de euro. Acum, altă treabă bună, dă iar pe YouTube și scrie dashcams, camere de alea de înregistrează când conduci. Lumea e obsedată să uite la dashcams aia care se bat în trafic, fac accidente. De aici, din dashcams, poți iarăși să faci bani nu doar din vizualizări. Poți să-ți faci afiliat cu o companie care vinde deja camere video, deci faci clipuri. Iarăși le iei după net, le copiezi, nu au trademark, poți să le faci, da? Și în descriere poți să-ți pui și poți să-ți faci un site tu până la urmă, da? Că nu te costă mult și să vinzi camere de filmat de astea de mașini. Vei face bani din două părți, și din vizualizări și din camere. Și acum gândește-te și la primele de ți-am zis, de Raindrops și lemn și focul. Poți și acolo să găsești ceva de genul, trebuie să te gândești ce fel de oameni sunt cei care ascultă ăstea, da? Ia vezi, n-ar merge lămpile alea cu tot felul de lava prin ele ca să poți să-ți faci iarăși un site sau afiliat cu cineva, să bagi în descriere, să deschizi și cu asta? Simplu ca bună ziua. Și gândește-te iarăși la mai multe variante de astea, da? Chiar caută pe YouTube. Eu ți-am dat 3 exemple, da? Gândește-te, pentru că ele sunt foarte multe. Deci gândește, pune-te pe treabă, nu-ți pierde timpul. Mă repet, nu faci asta? Păi bă, ori ești prost, ori ești leneș.